Cere Marica pe culoar, primește Marica. Șutul, centrare și gol! Gol! Torje! Excepțional s-a descurcat Marica și a dat pasă decisivă lui Torje, care a trimis mingea în plasă de la 2 metri. Golul îi aparține lui Marica, lansat perfect pe culoar. Atacantul lui Schalke a construit acest gol impecabil. Marica și 1-0 pentru România. Un gol foarte important. Minutul 55, 1-0 pentru România. Iată-l pe Marica. O centrare senzațională pentru Torje prin fața portarului. A protejat excelent. Centrare cu piciorul stâng, perfectă, impecabilă și Torje înscrie. În care lumea face sport. Marica. Marica reprimește. Marica în care gol! Gol Marica! Ăsta este atacantul lui Schalke. A doua oară n-a mai iertat și Marica înscrie un gol. Este probabil cel mai bun meci pe care îl face de câțiva ani buni. Un meci extrem de important pentru el, pentru noi. A prins cadrul porții, a șutat la fel pe colțul lung și de această dată a înscris. Nemaipomenită combinația. Torje îi dă pasă decisivă lui Marica. Șutul neamțului se duce în plasa laterală. Impecabil. Al 17-lea gol marcat de Marica pentru echipa națională. Încă o dată, reușita nemaipomenită a lui Marica și este 2-0 pentru România.